Bine v-am regăsit la Totul despre flori. Ficus lirata dintr-o frunză? Înainte să puneți o frunză în apă, verificați nodul, pentru că astăzi vom demonta una dintre cele mai populare, dar sincer, cel mai frecvent greșit înțelese practici. S-a încetățenit ideea că absolut orice fragment verde pus în apă va genera o viață nouă, ca prin magie. E bine, știința din spatele propagării ne arată că lucrurile sunt mult mai precise de atât. O abordare corectă, informată, salvează enorm de mult timp și, evident, salvează însăși planta. Așadar, în acest scurt ghid explicativ, haideți să vedem exact cum se poate reproduce eficient această plantă spectaculoasă, lăsând miturile deoparte. Să trecem direct la subiect și să privim un contrast absolut fundamental. Vedem foarte des imaginea din stânga, o frunză mare, superbă, tăiată și pusă pur și simplu într-un vas cu apă. Și știți ce interesant? După o perioadă chiar dezvoltă un sistem vizibil de rădăcini. La prima vedere pare un succes total, nu-i așa? Pare o dovadă clară că se naște o plantă nouă. Totuși, materialele de specialitate ne demonstrează că e o eroare clasică. Fără o porțiune de tulpină, avem de-a face doar cu ceea ce numim o frunză zombie. Da, este în viață, da, se hrănește prin acele rădăcini proaspete, dar atenție, nu se va transforma absolut niciodată, sub nicio formă, într-un copac nou. Este practic un drum închis. În contrast, dacă privim în partea dreaptă, vedem un butaș adevărat, o porțiune de tulpină care conține obligatoriu un nod. Aceasta este singura variantă viabilă din care vor apărea rădăcini și, extrem de important, un lăstar cu totul nou. Ideea de bază pe care trebuie să o reținem aici este că dezvoltarea rădăcinilor și dezvoltarea unei tulpini noi sunt două procese biologice complet separate. Bun, și ca să nu mai lăsăm loc de nicio confuzie privind problema frunzei zombie pe care tocmai am observat-o, haideți să clarificăm un pic anatomia plantei, fără să o complicăm academic, evident. Răspunsul întregului proces stă în două elemente esențiale, nodul și mugure de axilar. Nodul este pur și simplu acea zonă, de multe ori ușor îngroșată, de pe tulpina principală, exact locul de unde se ramifică frunzele. Dar adevăratul centru de comandă, ca să-i spunem așa, este mugurele axilar. Acest mugure se găsește fix în unghiul acela la intersecția dintre frunză și tulpină. Documentația botanică este foarte clară. Prezența acestui mugure este diagnosticul cheie pentru orice proiect de propagare. De ce? Pentru că el este singurul depozitar de celule stem capabile să crească pe verticală și să genereze frunze și tulpini noi. Efectiv, fără el, nu există niciun viitor pentru acel fragment de plantă. Identificarea vizuală a acestui punct de creștere face literalmente diferența dintre un eșec frustrant și o multiplicare de succes. Așadar, ajungem la pașii pentru o tăiere corectă. Să vedem cum se execută, pas cu pas, tăietura perfectă pentru a declanșa această nouă viață. Evident, totul începe cu selectarea unui segment sănătos de pe o plantă matură. Pasul 1 ne reamintește o regulă de aur incredibil de des ignorată, igienizarea uneltei de tăiat. O foarfecă proaspăt dezinfectată este efectiv scutul nostru protector împotriva agenților patogeni care ar putea infecta instantaneu tăietura proaspetă. Trecem apoi la acțiunea principală, pasul 2, tăierea curată și fermă, chiar sub acel nod de care discutam. Așa cum am stabilit deja, păstrarea nodului este complet nenegociabilă, fiind punctul de plecare pentru noul sistem radicular, în timp ce mugurele de deasupra va lansa lăstarul. Și în final pasul 3, care pare un pic contraintuitiv la început, păstrarea a doar una, maximum două frunze pe butaș. Motivul este însă unul profund logic. Gândiți-vă că fiecare frunză pierde constant apă prin transpirație. Fiind abia separat de rădăcinile care îi aduceau hidratare, dacă lăsăm prea multe frunze pe butaș, acesta va suferi o deshidratare rapidă și un stres absolut fatal. Prin reducerea suprafeței foliare gestionăm masiv stresul și ajutăm planta să-și canalizeze absolut toată energia spre regenerare. Trecem la secțiunea următoare, mediul și îngrijirea butașului. Haideți să descoperim împreună cum creăm mediul ideal pentru înrădăcinare. Aici trebuie să stabilim un set de reguli destul de stricte privind microclimatul. Un aspect critic vizează pământul sau substratul, care trebuie să fie aerat și doar ușor umed. Motivul? Rădăcinile noi care abia se formează au nevoie să respire oxigen, la fel de mult cum au nevoie să absoarbă apă. Asta înseamnă, subliniez, că trebuie să evităm cu orice preț solurile îmbibate. Un mediu complet saturat cu apă, ca o mlaștină, blochează oxigenul și declanșează instantaneu putrezirea tulpinii. Mai departe, lumina. Este vitală ca sursă de energie categoric, dar este absolut crucial să fie o lumină filtrată, venită de la o fereastră. Trebuie să fim foarte precauți, deoarece expunerea la lumina directă a soarelui este complet interzisă în această etapă. Razele puternice vor supraîncălzi și vor părjuli rapid țesuturile supersensibile ale butașului. Și nu în ultimul rând, evitați o altă capcană frecventă, fertilizarea timpurie.
Gândiți-vă la asta. Fără un sistem de rădăcini bine dezvoltat, care să poată absorbi și procesa nutrienții, aplicarea oricărui îngrășământ va provoca doar o ardere chimică a țesuturilor delicate. Dacă oferim cu răbdare acest mediu controlat, pur și simplu lăsăm biologia naturală a ficusului să-și facă magia. Acum că știm ce trebuie să conțină un butaș, continuăm cu îngrijirea lui și cu marcotajul aerian. Așadar, am pus butașul în pământ, dar ce urmează acum? Continuăm direct cu pașii esențiali de post-plantare pe care i-am început în prima noastră analiză. Astăzi despicăm firul în 4 legat de îngrijirea imediată și, foarte important, explorăm acea alternativă fascinantă și super sigură pentru înmulțirea plantelor cu o tulpină mai groasă, unde metodele clasice cam dau kicks. Haideți să intrăm direct în detalii. Regula de aur în această etapă incipientă, echilibrul, clar. Gândiți-vă că butașul nostru tocmai a suferit o intervenție și are nevoie urgentă de un mediu aerat pentru a respira cum trebuie. Asta înseamnă că substratul trebuie menținut doar ușor umed, niciodată, dar absolut niciodată ud leoarcă. Unul dintre cele mai mari pericole este pur și simplu înecarea solului. Dacă pământul mustește de apă, butașul va putrezi văzând cu ochii, mult înainte să aibă măcar șansa de a scoate o primă rădăcină. Și lumina! Trebuie să fie indirectă, dar puternică. Planta vrea energie pentru a crește, însă razele directe ale soarelui ar prăji-o fatal în acest stadiu vulnerabil. Și acum urmează cel mai dificil test dintre toate, răbdarea. Știu, curiozitatea ne împinge adesea să tragem un pic de tulpiniță în fiecare zi doar ca să vedem, hei, a ieșit ceva? Ei bine, nu faceți asta. Este o greșeală fatală. Din păcate, plantele nu cresc mai repede dacă stăm și ne uităm insistent la ele. Prin simpla acțiune mecanică de a smulge sau mișca butașul din pământ, rupeți microrădăcinile. Vorbim despre structuri microscopice, complet invizibile cu ochiul liber, care abia încearcă să se agațe de particulele din sol. Cea mai bună abordare? Lăsați butașul în pace ca natura să-și facă treaba în ritmul ei. Odată ce timpul a trecut, natura își urmează cursul și apar prime semne de viață. Bun, dar aici trecem la o etapă critică a monitorizării. Trebuie să știm să diferențiem corect rădăcinile de lăstari. Sunteți surprinși? Este de fapt un punct extrem de comun de confuzie în botanica de interior. Însă citirea exactă a acestor indicii vizuale pe măsură ce planta se dezvoltă este absolut esențială pentru a ști dacă procesul merge în direcția pe care ne dorim. Aici se văd exact diferențele majore. E destul de simplu odată ce știi la ce să te uiți. Pe de o parte, rădăcinile noi sunt niște excrescențe netede, un pic cărnoase, de obicei albicioase sau gălbui și adesea pline de perișori fini. Ele caută în mod natural umiditatea și gravitația, un fenomen științific pur și simplu fascinant numit geotropism. În schimb, un lăstar nou, cel care iese din mugurele axilar, arată complet diferit. E verde crud din primele momente, are o formă ascuțită, ca un mic con care urmează să se deschidă și tinde evident să crească în sus, căutând lumina, ghidat de fototropism. Confundarea lor duce deseori la plantarea lăstarului, cu capul în jos. Deci reperele astea sunt fundamentale. Ok, am identificat rădăcinile viguroase, s-a confirmat o dezvoltare stabilă, așa că începe faza de repotare. Trecerea metodică și foarte atentă a noii plante într-un ghiveci permanent este un moment super delicat. Acesta este fix punctul în care intențiile bune, dar fără o bază tehnică, pot duce la rezultate dezastruoase. Și totul din cauza că mărimea recipientului ales contează enorm. Haideți să demontăm un mit foarte popular chiar acum. Comparăm volumele. Un pui de plantă are nevoie de un ghiveci mec dintr-un motiv de fizică pură. Pământul dintr-un volum redus se va usca așa cum trebuie, între udări, permițând noilor rădăcini care sunt încă fragile să respire. Alegerea unui ghiveci mare, doar din dorința de a oferi un spațiu generos pentru creștere, e o greșeală imensă. Acel volum mare de substrat acționează pur și simplu ca un burete uriaș. Va reține o cantitate de apă cu mult peste capacitatea de absorbție a micilor rădăcini. Rezultatul inevitabil? Sistemul radicular va sta constant într-o umezeală excesivă, se va sufoca și va fi complet distrus de putregai. Acum să schimbăm puțin registrul. Cum procedăm cu acele plante pe care le considerăm dificile? Mă refer aici la exemplarele impunătoare, cum ar fi un ficus lirata uriaș sau plantele cu tulpini lemnoase și foarte groase. La ele, riscul de a da greș prin tăierea clasică este pur și simplu prea mare, ca la ruleta rusească. Așa că, pentru aceste frumuseți, apelăm la o tehnică de nivel superior, mult mai sigură și mai controlată.
Intră în scenă marcotajul aerian. Sună a chestie de profesioniști, dar este o metodă extrem de logică și chiar accesibilă în practică. Principiul de bază e următorul. Forțăm apariția rădăcinilor direct pe tulpina existentă, sus în aer, în timp ce secțiunea respectivă rămâne ferm atașată de plantă. De ce e neprețuită această abordare? Pentru că elimină aproape la zero riscurile de dezhidratare și șoc. Pe toată durata dezvoltării noilor rădăcini, lăstarul nostru beneficiază continuu de suportul vital al plantei mamă. Primește practic apa și nutrienții de care are nevoie non-stop. Întregul proces poate fi redus, super simplu, la 3 etape esențiale. Prima presupune să crestați ușor tulpina și să înveliți acea porțiune într-un manșon umed de mușchi sfagnum, pe care de obicei îl sigilați cu o folie. Mușchiul ăsta e genial, are proprietăți antibacteriene naturale excepționale, deci previne putregaiul chiar dacă acolo e o umiditate constantă. În pasul 2, lăsați sistemul absolut intact. Prin folia protectoare veți putea observa în timp cum mușchiul este invadat de un ghemotoc dens și sănătos de rădăcini. Și abia în pasul 3, intrați cu foarfeca. Secționați tulpina sub această masă radiculară matură. Și voilà, ați obținut o plantă complet independentă și extrem de viguroasă încă din prima secundă. Pe măsură ce ne apropiem de finalul explicației noastre de astăzi, cred că e momentul să setăm niște așteptări absolut realiste. Indiferent de metoda pe care o aplicați, fie că e tăierea clasică a unui butaj, fie că vă aventurați la marcotajul aerian, un lucru rămâne bătut în cuie. În botanică nu există calendare garantate. Deloc. O plantă care dezvoltă rădăcini în 2 săptămâni de vară ar putea foarte bine să aibă nevoie de 2 luni pe timp de iarnă. Orice eșec face pur și simplu parte din ecuație și, de fapt, ne ajută pe termen lung la o mai bună înțelegere a mediului necesar pentru o creștere sănătoasă. Așa că vă las cu o întrebare esențială de reflecție. Analizând tot acest proces pas cu pas, unde se dă cu adevărat bătăria? Să fie vorba despre precizia de la început, acea alegere și tăiere chirurgicală a nodului corect, sau totul se rezumă mai degrabă la controlul zilnic, aproape milimetric al umidității din substrat pentru a ține putregaiul la distanță? Răspunsul îl veți descoperi cu siguranță prin practică. Aceasta a fost analiza noastră vizuală pentru astăzi. Dacă vreți și mai multe tehnici explicate pas cu pas și articole detaliate care descifrează fascinația naturii, sursa absolut ideală de explorat este Totul despre flori. Înarmați-vă cu răbdare și mult succes în continuare!